Așa s-a întâmplat că după distrugerea sistemului centralizat de încălzire pe la sfârșitul anilor 90 ai secolului trecut, majoritatea locuitorilor din orașul Căușeni au ales să-și încălzească apartamentele cu lemne. Astăzi, în anumite sectoare ale urbei, poți vedea instalate hornuri din care ies șuvițe răzlețe de fum. Printre cei care și-au mai păstrat sobele în apartamente se numără și familia Squarțovă. Apartamentul acestora se află la parterul blocului, iar depozitul cu lemne chiar sub el. Roșii de astea să încălzești soba. Cât răspuneți pe foc? Ei pun măreacă. Puțin cu tot punem. Că la noi prin văzdușcă, nu știu cum la noi e tras hornul este iată în sus. Și place găinit arde. Gaz n-avem și ne încălzi. Pelită. Chiar n-ai frică, mori frig aici. Că ne-am mai pus ferestre anul ăsta, că erau de cele care sufla vântul. Spun că în fiecare an se pregătesc pentru sezonul rece din timp, iar pentru acest lucru adună în subsolul casei lemne și vreascuri. Вы здесь спустите, здесь. Ой, подводик. Ой. У меня люди сейчас facem focul. Pe 20 venim, facem focul, iar ne ducem. Nu, până în primăvară ne ajunge. Lemnele astea care sunt aici, de cât timp le-ați strâns? O, din anul pe rămas o leacă. Și anul ăsta tot vara, cioleacă. Acolo ușă găsim formatul zvâr, poate nu le trebuie. Noi o ducem, o tăiem, facem focul. Vă reamintim că în anii 90 ai secolului trecut, blocurile locative din orașul Căușeni erau încălzite de cazangerii centralizate. Ultimul an când acestea au mai funcționat a fost 2001.